Fiule, în zorii zilei strigătul ți-ai înălțat. De pe tronul îndurării ți-a fost glasul ascultat. Mă ridic căci vreau îndată inimii să-i vorbesc. Nu te teme, sunt cu tine, vreau să știi, mult te iubesc. Nu privi la vremi venite, tu la mine să privești. Eu sunt cel ce-ți dau putere când pe cale obosești. Nu privi la norii care-ți scutură mânia lor. Mâna mea poate străpunge orice vreme, orice nor. Stai îngândurat adesea, ești cuprins de întristări. Văd durerea ta, copile, căci o sunt de după zări. Te întreb ce va fi oare, dar eu ție azi spun, va fi lupta mult mai mare, căci capătul de drum. Tu ales ai fost de mine azi, nu te îngrijora, dreapta mea biruitoare pentru tine va lupta. În zi, dar și în noapte, voi fi scutul tău mereu. Ți-am promis că sunt cu tine, crede și nu-ți va fi greu. Prigonit vei fi de oameni, vei fi tu batjocorit, alungat pentru adevărul, cei de tine el vestit. Însă eu voi fi acolo, biruință îți voi da, să se vadă cât de mare, fiule, e puterea mea. Tu să îmbraci neprihenirea, ca să fiu doar eu văzut, și iubește-mă cu focul dragostei de la început. Vreau să te mai urc o treaptă, mai aproape ca să fii de a mea dumnezeire și acolo să rămâi. Să rămâi în umilință și mereu doar slava mea, ea să fie cea văzută, fiule, în fața ta. Cel rău vrea pe o înălțime să te urce, să-ți dea a pământului sclipire, însă tu nu lăsa. Ți-am dat armele divine și lumină, dar ți-am dat luptă, dar întotdeauna ești ostașul înarmat. Fii străjer în miez de noapte, strigă căci ești auzit. Nu uita, sunt lângă tine, eu voi fi până la sfârșit.